Avem o ediție extraordinară, fa pentru care eu zic așa să începem, o mulțime de mașini și echipamente agricole, utilaje performante și sisteme de inteligente de ultimă oră au fost, ca să zic așa pe scurt, toate tehnologiile cu care au fost prezenți producătorii și distribuitorii la Indagra, dragii mei, cel mai mare târg agricol al României. Și noi am fost prezenți acolo să vedem noutățile. În premieră la Indagra am lansat mai multe produse noi, de semănători de prășitoare, gama SPC Phoenix, gama Perla, Safir și la semănători de păiase, gama Diamant. O tehnologie nouă, multe invenții și inovații noi, ne adresăm tuturor clienților și am creat aceste utilaje pe cerințele clienților. Mai mult randament, mai multă eficacitate, mai mult economie, scurtarea timpului de lucru, ca să zic așa, micșorarea timpului de lucru a fermierului și ajutorul lui în ceea ce trebuie să facă. Venim în sprijinul fermierilor și cu finanțări, și cu pachete de utilaje, și cu prețuri promoționale, și cu tot ce este important și necesar ca fermierul să poată alege un produs bun, de calitate și la un preț rezonabil. Anul acesta avem 3 modele de tractoare cu puteri cuprinse de la 100 de cai până la 195 de cai putere. Avem o combină de recoltat cereale și plante prășitoare John Deere, o combină de mari dimensiuni pentru fermele mari, pentru acei fermieri care își doresc să obțină performanță la ei în fermă. Am venit de asemenea pentru soluții de manipulat cu un încărcător telescopic Manitou. Stabilul de eficiență al tuturor utilajelor noastre tinde către 100%, să spunem așa, tocmai prin intermediul optimizării acestora. În momentul de față, majoritatea tractorilor și în special cele mari, putem să le monitorizăm de la distanță, putem să vedem absolut toți parametrii care ne sunt prezentați de aceste utilaje. În cazul combinelor, de exemplu, putem să vedem partea de productivitate, putem să facem diverse hărți, tot așa de productivitate, hărți pentru umiditate, putem să le creăm hărțile de elevație. Dacă vorbim despre partea de tractoare, putem să creăm hărți de aplicare curată variabilă, putem crea și hărți de densitate variabilă și pentru semănat. Pe lângă campaniile de finanțare pe care le avem pregătite pentru fermieri, avem și câteva utilaje noi în stand. Avem o semănătoare cu pregătire de la firma Junkari din Finlanda. Avem un plug cu reglarea lățimii de lucru din cabină, de la Moro Aratri. Și avem în premieră o presă de balos cilindrici de la Massey Ferguson, pe care o vedeți în spatele meu. Și evident că am adus și cele mai solicitate modele de tractoare și combine din gama noastră, combina 7347, care este cel mai solicitat model de combină din gamă, și tractorul de 250 de cai într-o variantă mai specială pe culoare neagră. Avem și campanii de preț pentru anumite modele de tractoare, în special cele din gama mai mică de putere. Avem și prețuri promoționale pentru câteva dintre modelele de combine. Pe lângă acestea avem niște campanii de finanțare, înseamnă la unele modele poate o dobândă subvenționată sau dacă nu avem anumite taxe bancare pe care noi le acoperim. Clienții au de asemenea posibilitatea de a accesa finanțări cu 0% avans. Toate acestea îl ajută pe fermierul care are nevoie să facă aceste investiții și are nevoie de utilaje să își permită achiziția acestora în condițiile unui an care a fost mai dificil. A
Agroconcept a venit la Indagra 2019 cu tractoare, combină și utilaj din gama Light Construction, dar și implemente de la Wenerland. Gama Light Construction de la New Holland constă în buldoi scavatoare, se poate vedea chiar în standul nostru, mini încărcătoare și alte utilaje care pot fi folosite pentru manipularea cerealelor prin fermă, inclusiv încărcătoare telescopice. Pe partea de tractoare, New Holland, după cum știți, este prezent în piață cu tractoare de la 25 de cai până la 620 de cai putere, cu diferite tipuri de transmisii, de la transmisii mecanice, transmisii power shift sau transmisii cu variație continuă, în funcție de fiecare fermier. Sunt fermieri care vor tractoare mai simple sau tractoare mai complexe. Echipamentele noastre sunt așa, apreciate pentru simplicitatea lor. Pentru construcție foarte simplă, sunt utilaje mecanice, sunt foarte apreciate de români, pentru că ei știu foarte bine și folosesc în continuare tractoare mecanice, atunci pentru ei era un pas foarte ușor de făcut. De la un tractor vechi la un tractor din generație nouă. Noi suntem prezent în mod principal cu tractoare, cu toată gamma. Am tractoare pentru care am deschis cu putere de la 25 până la 140 de cai. Și după am și gamă de tractoare specializate pentru solare, vițe de vie, fructicultura, etc. Anul acesta am venit ca de obicei cu toată gama noastră de utilaje, atât pe partea de procesare și depozitare furaje, cât și pe partea de fitosanitare. Mașini de erbicidat, mașini de administrat, tratamente fitosanitare în vis și livez. Dacă vorbim aici de partea de procesare a furajelui, echipamentul care avem în spatele dumneavoastră este o tocătoare de paie. Pentru tocatul paielor la diferite dimensiuni, fie pentru administrare ca atare, mai ales la rumegătoare, fie ca obținerea materialului pentru peletizat. Dacă vorbim pe partea de mașini fitosanitare, în spatele meu aveți o mașină de erbicidat, una dintre cele mai performante care o face la momentul ăsta, Tecnofavorit Bonțida, o mașină de erbicidat tractată, cu bazin de 4.000 de litri, echipată cu rampă de 28 de metri, complet automatizată, cu calculator de dozare și inclusiv GPS. De obicei, Tecnofavorit, cu ce s-a consacrat de ea pe piața agricolă din România, am venit cu oferte personalizate pentru fiecare fermier. Deci fiecare fermier a venit cu solicitările, cu doleanțele lui, iar noi ne-am mulat pe solicitările lui și pe dorințele lui. Iar aici cu asta putem ajuta oricând. Am venit cu un tractor versatil de 405 cai, după cum vedeți și modelul. E un tractor articulat din categoria grea, cum spunem noi, cu fiind disponibil și pe roți și pe șenile. Fabrica versatilă are niște principii foarte, foarte simple. El se deosebește în primul rând prin masă foarte, foarte mare, o suprafață de contact ridicată care îl ajută să aibă un randament foarte, foarte bun atunci când vorbim de lucrările foarte grele. Întasează solul, are o putere de tracțiune foarte bună, ne permite să folosim utilaje cu lătimi de lucru foarte mari și să lucrăm la adâncimi considerabile. Având în vedere dimensiunea lui, tocmai asta este punctul forte, pentru că reducem foarte mult timpul de lucru. Dacă ne gândim expres la consum, poate fi o cifră, să spun, uriașă, dar când împărțim la suprafața de lucru, atunci consumul pe hectar este unul chiar foarte bun. Promovăm tractorul mic din gama Quadrac, de aceea am adus tractorul de 470 în locul celui de 620 de cai putere. Avem în stand prezente și utilaje două semănători de la partenerul nostru Vaderstad, o semănătoare de precizie Tempo pentru prășitoare și o semănătoare de poioase Rapid. Un plug de la Grégoire Besson pe care îl folosim în o ofertă specială pentru fermieri, un pachet cu tractorul Puma cu un avantaj pentru fermieri de 5.000 de euro și buldoescavatorul de la colegii noștri Case Construction,
pe care îl denumesc regele construcțiilor, deoarece este cam cel mai căutat produs din gama utilajelor de construcție pe care le comercializăm. Fiecare se orientează către utilajele ce se pretează pe zona respectivă și am avut solicitări și pentru tractorul mic și pentru tractorul mare. Cam toate utilajele pe care le-am adus în stand în principiu au fost aduse să acopere nevoile fermierilor din toată țara. Colegii noștri de la Departamentul de Agricultură de Precizie sunt și ei prezenți activ în stand, prezentându-le fermierilor noua tehnologie din agricultură care este deja activă și crește pe zi ce trece și îi invităm să ne contacteze pentru a le explica aplicat pe ceea ce au ei în fermă, pentru că avantajele sunt enorme și în ultima perioadă încercăm să ne axăm foarte mult pe a scoate cât mai multă recoltă din terenul finit pe care îl avem, pentru că teren arabil nu avem de unde să mai aducem și atunci trebuie să încercăm să exploatăm cât mai eficient ceea ce avem și într-un mod agronomic și fără prea multe pierderi sau erori umane care apar în momentul în care utilajele sunt operate în mod tradițional. Alte oferte pregătite pentru fermieri, la fiecare tractor achiziționat le oferim un echipament de curățare profesional. Tractoarele din gama Farmal vin însoțite cu GPS gratuit. Tehnologia pentru agricultura de precizie este din ce în ce mult mai prezentă în agricultura de astăzi și încercăm să ne adaptăm și să fim alături de fermieri oferindu-le toate aceste beneficii. În același timp avem pregătită și oferta pentru sezonul următor la combine. Pentru fiecare combine achiziționată, fermierii primesc sistemul de automatizare IFS Harvest Command gratuit, un sistem care ajută fermierul din cabină să facă toate setările combinei fără să mai fie nevoie să coboare, să ajusteze site, grătare sau alte componente ale combinei. Este un sistem foarte simplu, fermierul are de selectat doar unul din modurile în care vrea să lucreze rapid pentru a strânge mai repede recolta sau vrea să lucreze calitativ pentru a diminua pierderile sau boabele sparte.